Jules Verne, 5 săptămâni în balon. Capitolul 30. Mosfeia, Șeicul, Denham, Clapperton, Udny, Fogel. Capitala ținutului Logum. Tul, liniște deasupra regiunii Kernak, guvernatorul și curtea sa, atacul, porumbeii incendiatori. A doua zi, pe 11 mai, Victoria își reluă drumul aventuros. Călătorii aveau încredere în balon, așa cum au marinarii în corabia lor. Înfruntaseră uragane cumplite, călduri tropicale, ascensiuni periculoase, coborâri și mai periculoase și din toate acestea ieșiseră cu bine. S-ar putea spune că Ferguson conducea balonul cu o singură mișcare, așa că, deși nu cunoștea punctul de sosire, nu se mai temea de rezultatul călătoriei. În locurile acestea însă, prudența îi obliga să ia cele mai severe precauții. Ceru așadar prietenilor săi să fie pregătiți pentru orice întâmplare, în orice clipă. Vântul îi purta acum spre nord și pe la ora 9 zăriră marele oraș Mosfeia, așezat pe un deal, între doi munți înalți. Mosfeia avea o poziție strategică, greu de cucerit. Putea ajunge la el pe o singură cale, un drum îngust între o baltă și o pădure. În clipa apariției lor, un șeic îmbrăcat în culori vii, însoțit de o escortă călare, precedat de iscoade și trâmbițași, care îi croiau drum, înlăturându-i crengile din cale, își făcea intrarea în oraș. Doctorul coborâ pentru a-i privi mai de aproape pe indigeni, dar când aceștia văzură balonul, arătară o frică îngrozitoare și începură să fugă cât îi țineau picioarele sau cât îi puteau duce caii. Numai șeicul rămase nemișcat, își luă arma, o înarmă și așteptă mândru. Doctorul se apropie la o înălțime de vreo 50 de picioare și îl salută în limba arabă, cu vocea sa plăcută. La auzul acestor cuvinte venite din cer, șeicul descălecă, se înclină în praful drumului și doctorul nu-l mai putu scoate din adorația sa. Ar fi cu neputință ca acești oameni să nu ne ia drept ființe supranaturale, deoarece pe primii europeni veniți printre ei i-au socotit o rasă supraomenească. Când șeicul va povesti întâlnirea, desigur că va împodobi întâmplarea cu toată puterea imaginației. Gândiți-vă ce vor face din noi într-o zi legendele. Ar fi foarte supărător, răspunse vânătorul. Din punct de vedere al civilizației, ar fi mai bine să ne socotească simpli oameni. Asta le-ar da negrilor o cu totul altă părere despre puterea europenilor. De acord, dragul meu Dick, dar ce putem face? Oricât a explica savanților acestui ținut mecanismul unui aerostat, ei nu vor înțelege nimic și vor admite întotdeauna intervenția supranaturalului. Domnule, întrebă Joe, ați vorbit despre primii europeni care au explorat ținutul. Care sunt ei, vă rog? Dragul meu, ne aflăm pe drumul urmat de majorul Denham. El a fost primit de sultanul din Mandara, chiar la Mosfeia. Părăsise Bornuul și îl întovărășise pe șeic într-o expediție contra felatahilor. A asistat la atacul orașului, care rezista curajos gloanțelor arabe, numai cu săgețile sale, reușind să pună pe fugă trupele șeicului. Toate astea însă nu erau decât un pretext pentru omoruri, jafuri și prăzi. Maiorul a fost jefuit cu desăvârșire, dezbrăcat de haine și nu s-ar fi întors niciodată la Cuca, orașul capital al regiunii Bornu, dacă nu s-ar fi ascuns sub burta unui cal, fugind în galop nebun pentru a scăpa de mânia învingătorilor. Dar cine era majorul Denham? Un curajos englez care din anul 1822 până în 1824 a condus o expediție în Bornu, întovărășit de capitanul Clapperton și de doctorul Udny. Ei au plecat din Tripoli în luna martie, au ajuns la Murzuk, capitala Fezanului, și mergând pe drumul pe care le-a urmat mai târziu doctorul Bart pentru a se întoarce în Europa, au ajuns la 16 februarie 1823 la Cuca, în apropierea lacului Ciad. Denham a întreprins diferite explorări în Bornu, Mandara și pe malurile orientale ale lacului. În acest timp, la 15 decembrie 1823, capitanul Clapperton și doctorul Udny muriră de oboseală și epuizare
în orașul Murmur. Această parte a Africii, spuse Kennedy, a pricinuit așadar pierderi printre oamenii de știință. Da, ținutul este fatal. Mergem direct spre regiunea Barghim, pe care Vogel a străbătut-o în 1856 pentru a pătrunde până la Vadai, unde a dispărut. Tânărul acesta, în vârstă de 23 de ani, a fost trimis pentru a lucra cu doctorul Bart. Ei se întâlniră la 1 decembrie 1854, apoi Vogel început să exploreze ținutul. Către sfârșitul anului 1856, el își făcea cunoscută în ultimele sale scrisori intenția de a cerceta ținutul Vadai, în care niciun european nu ajunsese încă. Se pare că a pătruns până la Vara, capitala ținutului, unde după unii a fost făcut prizonier, iar după alții a fost omorât pentru că ar fi încercat ascensiunea unui munte sfânt din regiunea aceea, dar moartea exploratorilor nu trebuie acceptată așa de ușor, deoarece aceasta presupune că nu mai e nevoie să fie căutați. Astfel, de câte ori nu a fost anunțat oficial moartea doctorului Bart, ceea ce, drept, l-a supărat foarte mult, este deci posibil ca Vogel să fi fost făcut prizonier de sultanul din Vadai, care nădăjduise să obțină bani pentru răscumpărarea lui. Baronul de Neymans porni și el spre Vadai, dar muri în drum la Cairo. În 1855, știm acum că domnul de Huglin se găsește pe urmele lui Vogel cu o expediție trimisă de la Leipzig, așa că vom afla curând despre soarta acestui călător tânăr și îndrăsneț. Mosfeia dispăruse de mult la orizont, Mandara își desfășura în văzul călătorilor minunatele sale bogății, pădurile de salcâm și plante erbacee din câmpiile de indigo și bumbac, Shari, care se vărsa la 80 de mile mai departe în lacul Ciad, curgea în rostogoliri aprige. Doctorul arătă tovarășilor săi pe harta lui Bart cursul apei. Vedeți, spuse el, că lucrările acestui savant sunt foarte precise. Ne îndreptăm direct spre districtul Logum și poate chiar spre capitala Kernak. Acolo a murit în vârstă de abia 22 de ani sărmanul Tull. Era un tânăr englez din regimentul 80 care își găsi moartea după ce se întâlnise cu majorul Denham. Acest ținut imens poate fi foarte bine numit cimitirul europenilor. Câteva bărci lungi de 50 de picioare coborau cursul fluviului Shari. Victoria, la 1000 de picioare de pământ, atrăgea foarte puțin atenția indigenilor. Vântul, care suflase cu oarecare putere până atunci, avea tendința să scadă. Vom fi oare din nou prinși într-o zonă calmă? Întrebă doctorul. Nu-i nimic. Acum nu ne mai temem nici de lipsa de apă, nici de pustiu. Nu, dar ne temem de populații mai primejdioase decât pustiul și lipsa de apă. Priviți, spuse Joe, ceva care seamănă cu un oraș. Este Kernak. Ultimele adieri ale vântului ne poartă într-acolo și dacă ne interesează putem să-i facem planul exact. Nu ne apropiem? Întrebă Kennedy. Nimic mai ușor, Dick. Ce e cu zgomotul ăsta ca de ciocănașe care se aude din toate părțile? Joe privi cu atenție și văzu că zgomotul era pricinuit de numeroși sesători care își băteau în aer liber pânzele întinse pe trunchiuri de arbori. Ne aflăm chiar deasupra orașului. Dați-mi voie să strâng puțin robinetul arzătorului. Coborârea noastră nu va întârzia. Peste o jumătate de oră, Victoria rămăsese nemișcată la 200 de picioare de sol. Iată-ne, spuse doctorul, mai aproape de Kernak decât putea fi de Londra, un om cocoțat în cupola Sfântului Paul. Astfel putem privi în voie. Capitala districtului Logum se vedea întreagă, ca și cum ar fi fost desenată pe un plan. Era un adevărat oraș cu case aliniate și cu străzi largi. În mijlocul unei piețe mari se ținea un târg de sclavi. Era o mare afluență de vase de transport, căci scherii cu picioarele și cu mâinile foarte mici erau căutați și se găseau aici de cumpărat foarte convenabil. La apariția Victoriei se petrecu același lucru ca și în alte părți, întâi strigăte, apoi o mirare profundă. Afacerile fură părăsite, lucrul fu întrerupt și zgomotul încetă. Călătorii rămăseseră într-o imobilitate perfectă. Nepierzând niciun detaliu al acestui oraș populat, coborâră chiar la 80 de picioare de sol.
Atunci ieși din locuința sa guvernatorul ținutului Logum, cu un steag verde și tovărășit de muzicanți care suflau din toate puterile în niște instrumente făcute din coarne de bivol, scoțând sunete aspre. Mulțimea se adună în jurul lui. Doctorul Ferguson căută să se facă auzit, dar îi fu peste putință. Acești oameni, care aveau fruntea înaltă, părul cârlionțat, nasul aproape acvilin, păreau un popor mândru și inteligent, dar prezența Victoriei îi tulbura într-un chip ciudat. Se văzură călăreți alergând în toate direcțiile. Era limpede că trupele guvernatorului se adunau să lupte împotriva extraordinarei apariții. Joe flutură în zadar batiste de toate culorile, nu obținu niciun rezultat. În vremea aceasta, șeicul, înconjurat de oamenii săi, ceru să se facă liniște și rosti un discurs pe care doctorul nu putu să-l înțeleagă, fiind vorba de o arabă amestecată, dar își dădu seama, după limba universală a gesturilor, că erau invitați să plece. Nici el nu dorea altceva, însă era imposibil să o facă, din cauza că vântul încetase. Imobilitatea balonului îl scoase din sărite pe șeic, iar curtenii săi începură să urle pentru a obliga monstrul să o ia din loc. Curtenii păreau personaje foarte ciudate din pricina celor 5-6 cămăși de diferite culori pe care le purtau. Aveau un pântec enorm care părea nenatural. Doctorul le explică tovarășilor săi mirați că acest sport era un mijloc de a-l linguși pe sultan. Rotunjimea abdomenului arăta ambiția oamenilor. Toți acești oameni grași gesticulau și strigau, dar unul care părea să fie prim-ministru, judecând după grăsimea sa, striga mai tare decât toți. Mulțimea negrilor își amesteca urletele cu strigătele curtenilor, gesticulând ca maimuțele, ceea ce producea o mișcare uniformă a peste 10.000 de brațe. Călătorii însă nu se intimidară. Atunci soldații, înarmați cu arcuri și săgeți, se așezară în linie de bătaie, Victoria își dilată hidrogenul și se înălță liniștită dincolo de zona periculoasă, șeicul își îndreptă arma spre balon, dar Kennedy, care îl urmărea, îi sfărâmă cu un glonț arma din mână. După această lovitură neașteptată, urmă o zăpăceală generală. Toți o luară la fugă spre case și orașul rămase pustiu tot restul zilei. Veni noaptea. Vântul nu se simțea, trebuiau să se resemneze să rămână nemișcați la 300 de picioare de sol. Niciun foc nu strălucea în noapte, domnea o liniște de mormânt. Doctorul își încorda atenția, liniștea asta putea ascunde o capcană și Ferguson avea dreptate să vegheze spre mijlocul nopții. Orașul apăru ca un rug. Mii de raze luminoase se încrucișau ca niște rachete, formând o țesătură de linii de foc. Ce ciudat, spuse doctorul. Dar ce e asta? Lăsui Kennedy. S-ar spune că incendiul urcă și se apropie de noi. Într-adevăr, în hărmălaia strigătelor îngrozitoare și a pocniturilor de armă, focul urca spre Victoria. Joe se pregăti să arunce o parte din lest. Ferguson își lămuri îndată fenomenul. Mii de porumbei, ale căror cozi erau îmbibate cu materii combustibile aprinse, fuseseră aruncați împotriva Victoriei. Înspăimântați, ei zburau, formând în atmosferă zigzaguri de foc. Kennedy își descărcă armele asupra lor, dar ce putea să facă împotriva unei armate atât de numeroase? Porumbeii înconjuraseră în acela și balonul, ai cărui pereți reflectau lumina, părând învăluiți într-o rețea de foc. Doctorul zvârli fără nicio ezitare încă o bucată de coarț și astfel ajunse în afara zonei unde zburau păsările primejdioase. Timp de 2 ore, porumbeii se mai văzură aici colo noapte, apoi, puțin câte puțin, numărul lor scăzu, luminile se stinseră. Acum putem să dormim liniștiți, spuse doctorul. Locuitorii acestor ținuturi au o imaginație bogată. Da, ei întrebuințează în mod curent porumbeii ca să incendieze colibele satelor, dar de data aceasta satul a zburat mai sus decât incendiatorii lui. Cu siguranță că un balon n-are a se teme de dușmani, spuse Kennedy. Ba da, replică doctorul, care sunt aceia? Imprudenții pe care îi duce în acelă, așa că, prieteni, să fim întotdeauna și peste tot foarte atenți.